Real Racing 3. Haideți că avem niște curse, dar numai ieri ce mi l-am instalat și tot ieri am și dat vreo 400 de lei în el. Pentru că, scuzați dacă nu am auzit prima oară, unde început de episod. Uitați acolo în spate. Da, mi-mi place foarte mult jocul ăsta, nu? Pe celălalt canal nu am postat pentru că nu am avut destul spațiu și am avut o primă proiect, am avut o idee de jocul pe 6, asta e a 3 de ani 6. Am denunțat la E6 că dacă vreți vă spun nu e marcă foarte bună, eu am scăpat dacă vedeți și s-o spart de 3 ori, deci să vă las canalul din descriere. Și el are un canal de YouTube, are 11 abonați. Poate că de una, zic eu. Am Daniel. Am câștigat. Da, și să-mi spuneți dacă vă place asta. Bun. Și v-am promis că al doilea episod va fi de minim de fapt de maxim 7 minute. De fapt nu, de maxim. Stați un pic că am primit aici. Chiar nu, da, nu. Aici vreau să fac mată așa. Free, da. Ok, dar trebuie să-mi pun tatuaje de alea. Pun un aici. Da. 3 tatuaje, ce nașpa. Da, și îmi pare rău dacă nu m-am auzit primele 2 sau 3 minute. Mai bine dăm la să nu se audă. Îmi place mereu să conduc din first person. Și avem doar un lap, deci trebuie să fim rapizi. Să-i luăm pe toți. Suntem deja pe locul 3, pe locul 1, bun. Deci da, mașina asta e foarte, foarte rapidă. E mai rapidă ca Fordul ăla.
Da? Și scuzați că nu vorbesc, dacă sunt foarte concentrat. O secundă de neatenție te poate costa, mai ales în jocul ăsta. Și da, Vlad, vreau să vă zic ceva ce Vlad. Vlad face gaming. Am câștigat, bun. Da, deci mașina asta e foarte, foarte rapidă. Și n-am turnat-o fix la maxim. Am făcut level. Punem un pic pauză. Scuzați, a fost doar un prieten de-a meu. Da. I-am spus să nu mă sune, dar nu. El m-a sunat. Da, și să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să fac vloguri. Pentru că dacă da, o să vedem noi dacă facem. Dar întâi de la voi vreau să văd dacă vreți voi și iau și o decizie după. Bun. Un lap avem. Bun, deci trebuie să fim iarăși rapizi. Suntem deja pe locul 9. 7. 7, 7, 7, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Deci da, vedeți, mașina asta e foarte, foarte rapidă și în curbe și în tot. Deci aici, într-o curbă, dacă s-ar fi pus unul cu mine, era gata, mâncat. Era deja mâncat, da. Și da. Deja filmăm de 7 minute. Este mult. Nu foarte mult, că da. Și pe aici, dacă mă duc cu asta, tot mere rapid. Vedeți, pe aici mă duc și tot mere rapid. Bun, da. Numai ce m-am trezit. Scuzați-mă. Da, și sper să mă fi auzit bine. Complet. Yes. Și vreau să ne dea alte mașini. O să primim bani. Yes. Ce mașină să ne dea aici? Chiar nu știu. Ah, da. Uite, la noi niște mașini, dar nu știu fix care. Asta, haideți să o cumpărăm. Yes. What? Nu. Nu știu ce chiar mi-a apărut acolo. Băi. Așa, bun. Da, deci ne-i s-a dus tot aurul. Nu-i nimic. Nu știu ce mi-a dat acolo, cred că. Sper să nu mi se strica telefonul. Nu cred. Bun. Și haideți să facem și curse cu această mașină. Foarte bună. Și da, uai, ce fain e BMW-ul ăsta înăuntru.
tot un lap. Suntem pe locul 10. Pe locul 9. Dar ce rapizi și ăștia. Mașina asta e foarte, foarte înceată. Sper să fie și niște curbe, așa. La curbe e bună, deci da, la curbe e cea mai bună mașină dintre care le am eu. Uf, deci v-am mâncat, aici v-am mâncat. Locul 2, tot locul 2, da, și aici v-am luat. Da. Da. Și dacă vă place această serie, să apăsați butonul de like și subscribe. Deci am filmat de 10 minute. Nu-i nimic. Da. Și da, să-mi spuneți dacă vreți să fac vloguri. Am mai zis asta. Dar vă reamintesc. Bun. Haideți să facem și cursa asta. Bun, am terminat pe primul loc. Și o să mai facem o cursă și cam atât cu acest episod. După cursa asta. Nu facem nimic. Continuu. Da. Cu asta o să fac. Sper să cumpărăm tot asta. Toate astea. Camping, bun. Haideți un pic bine. Haideți să vedem care e ultima. Ultima e la Bugatti. Haideți să vedem, intrăm la mașini. Nu aici. Nu e aici, nici aici. De fapt aici. Haideți să colectăm acești bănuți. Nu. Asta. Haideți să așteptăm până ce ni se downloadează. No, bine, oricum, cam atât cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!